ce o să faceți cu ele? Haideți. O să vă rog doar să nu intrați în expoziție. Haideți mai în față. Singura icoană din lume în care Maica Domnului este reprezentată ca împărăteasă și Mântuitorul Iisus Hristos este reprezentat ca împărat și nu ca prunc. Ea este simbol al belșugului, al prosperității, al vieții eterne. Este foarte bună și pentru un nou început, o nouă casă, o nouă familie, o nouă afacere, o nouă speranță, tot ceea ce este nou în viața noastră. Simbolul meteorelor, trandafirul nemuritor. Cea de-a doua iconiță care se găsește la Meteora, dar la mănăstirea Varlaam, se numește Mesagera lui Dumnezeu. Se spune că pe acest papirus sunt scrise toate păcatele noastre ale credincioșilor. Prin multă rugăciune ni se oferă iertarea păcatelor noastre. Este iconița pe care eu vă recomand în formate micuțe pentru cadouri și suveniruri, pentru că este singura icoană din lume pe care scrie Meteora. Nu mai există altă icoană în întreaga iconografie bizantină pe care să scrie Meteora. Ea este protectoarea tuturor celor care sunt în străinătate, a celor care au probleme cu ochii, cu picioarele, Mesagera lui Dumnezeu. Dar și prin semnificația ei spirituală este regina nopții sau împărăteasa viselor. Interesant la această icoană este faptul că Maica Domnului are două coroane. Una este coroana Maicii Domnului de împărăteasă, una este coroana Mântuitorului Iisus Hristos. Îl poartă în pântece pe Mântuitorul Iisus Hristos și este reprezentată și crucea Golgotei, cruce pe care va fi sacrificat Mântuitorul. O icoană recomandată pentru un somn liniștit, pentru cei care au coșmaruri, înlătură vrăjile și blestemele din familia noastră pe o durată de 13 generații. Este cea mai bună iconiță a o dărui la toți cei pe care i-am botezat, la fiii noștri, indiferent de vârstă. Un sfânt foarte cunoscut aici în Grecia și nu numai este Sfântul Cristoforos. El este purtătorul de Hristos. El este cel care l-a traversat pe Iisus Iordanul, este protectorul călătorilor și al șoferilor. Tocmai de aceea eu vi-l recomand în forme micuțe, de atârnat în față la mașină sau mai practic de pus la chei, breloc, ca să-i protejeze pe toți șoferii. Sfântul Cristoforos. O icoană rară, dar din ce în ce mai căutată, este icoana celor 7 săgeți, a celor 7 păcate. Este foarte bine să avem această icoană în fața ușii. Toată lumea care intră la noi în casă să vadă această icoană. Ea ne apără casa de dușmani și de gândurile. Icoana celor 7 săgeți. Una din preferatele mele este Maica Domnului de la Ierusalim. Se spune că este icoana care s-a pictat singură, în chip luminat, fără mână umană. Se zice că exact așa arată chipurile Maicii Domnului și al Mântuitorului Iisus Hristos, pentru că ea însă s-a pictat. Ea este protectoarea mamelor, a copiilor, a femeilor. Din păcate, în ultimii ani, viața a fost din ce în ce mai grea. Ispitele au fost din ce în ce mai multe, cred că pentru fiecare dintre noi. A fost o adevărată provocare să ne ținem familia unită. Cea mai puternică icoană împotriva divorțurilor și a despărțirilor este Maica Domnului de la Ierusalim. Și bineînțeles, dacă v-au plăcut toate reprezentările pe care vi le-am arătat, dar nu vă puteți hotărî la una singură, le puteți avea pe toate sub forma unui astfel de iconostas. Există iconostase în toate categoriile și în toate mărimile.